Am înțeles. Încă 3 transferuri în Anglia și pe urmă putem să ne mutăm în altă parte. Deci sunt cele 2 de la Liverpool, de care să vorbim, și al 3-lea, care mi se pare cel puțin interesant, este acel atacant norvegian care ne-a pus probleme nouă românilor în preliminarii. Este vorba de Joshua King, care a ajuns în formă din împrumut la Everton. Și mie mi se pare cumva un transfer deloc necesar celor de la Everton. Poate s-a gândit Ancelotti că se accidentează foarte des jucătorii și atunci să aibă o soluție de backup. Pentru King este clar un pas în față, venind la Bournemouth în Championship, dar nu știu în ce măsură se va integra acolo. Uite, din punctul meu de vedere, dacă este o chestie pe care am observat-o la Ancelotti de-a lungul carierei și care cred că se va respecta și aici, pentru că momentan am văzut-o când vine vorba de transferurile de astă vară, este că îi place foarte mult să aibă competiții pe jucătorii în formă. Și mi se pare transferul ăsta pur și simplu o metodă mai mult de a-l motiva pe Calvert-Lewin, pentru că la sfârșitul zilei Joshua King nu va prelua poziția lui Calvert-Lewin. Nu pot să-mi imaginez oricât de bine ar performa Joshua King, nu pot să-mi imaginez selectat peste Calvert-Lewin și cred că Joshua King este conștient de asta și este foarte împăcat cu rolul lui ca rezervă, doar că Calvert-Lewin va simți un pic amenințarea. Va simți că acum nu poate să prindă toate cele 90 de minute. Poate să iasă mai devreme și nu va fi o problemă. Și are riscul de a ieși la prima greșeală sau la prima abatere, spui așa. Deși e un jucător destul de disciplinat. E un jucător destul de disciplinat, dar uite, am văzut asta și astă vară cu... Practic, când a venit Ancelotti, avea o problemă foarte mare defensivă Everton și primul lucru care l-a făcut, pe lângă cei 2 oarecum fundași central clar din apărare, adică Holgate și cu Yerry Mina, a venit acest Ben Godfrey doar ca să pună competiție și presiune și s-a demonstrat pe parcursul sezonului că chiar are o performanță mult mai bună decât ceilalți 2 menționați mai devreme. Deci, mi se pare o mișcare foarte bună în sensul ăsta. Așa, și celelalte 2, acele mutări din partea centrală a defensivii la Liverpool. Cumva o mutare surpriză la Liverpool cu acel Davis dus de la Preston și cu Ozan Kabak. Așa, din punctul meu de vedere, ambele transferuri trebuiau. Erau niște transferuri de lot, nu? Da, de lot, pentru că cei 4 fundași ai lui Liverpool sunt toți accidentați. Adică, mă rog, cei 4 fundași, cei 3 fundași centrali plus Fabinho care ocupa poziția și acum măreții fundași centrali ai lui Liverpool sunt Robertson și Milner, 2 jucători excepțional de nepotriviți pentru aceste poziții, dar care își fac treaba cât de bine pot. Și Kabak are potențial, este un pas înainte pentru el. Sper să fie suficient de deștept cât să evolueze și să profite de această perioadă de accidentări ca să se impună în fața lui Fabinho și a lui Matip și a lui Gomez ca să fie partenerul lui Virgil van Dijk. Celălalt transfer clar nu este un transfer care va prinde lotul vreodată, este un transfer de lot, de ținut în lot și atât. Și nu m-ar surprinde cu absolut nimic. Mi se par necesitate mai mult decât neapărat o dorință de a îmbunătăți echipa. Da, în Anglia mai sunt așa transferul lui Diallo de la Atalanta la Manchester United, împrumutul lui Lingard la West Ham și împrumutul lui Deulofeu spre Udinese înapoi și plecarea lui Saliba împrumut la Nice. Îți pare ceva interesant? Doar o singură mențiune, Diallo mi se pare un transfer care el s-a încheiat cumva în perioada cealaltă, doar cu un pic după perioada de transferuri, așa că abia a venit acum. Mi se pare un transfer interesant, sper doar să prindă minute, sper să se impună și sper ca cineva din aceștia 3, Greenwood, Diallo și Pellegrini, poate și Dan James, încă nu știu, nu sunt convins cu Dan James, dar unul din aceștia 4 se impună în banda aceea dreaptă a lui United, astfel încât Sancho să nu mai fie o necesitate, ci doar un drăguț de avut, dar nu neapărat.
Da, eu cred că Diallo va fi așa viitorul Pogba neacceptat la United. Se va transfera în alte parte unde va evolua mai bine. Nu cred că are loc. Mie mi se așa pare... se vede din afară. Mi se pare că Solskjaer calcă în picioarele lui Sir Alex și atunci tind să-ți dau dreptate din nefericire. Bun. Ce vreau să zic? Așa, ca să finalizăm cu Anglia, da? Să trecem spre estul Europei și să finalizăm cu transferul lui Özil în Turcia, la Fenerbahce. Da. Ce echipă va avea Fenerbahce? Exact. Ce competiții va fi în Turcia și cu venirea românilor noștri acolo. Da, să știi, sunt echipe care vor încurca foarte tare. Uite, de exemplu, Dan Petrescu acum a făcut egal cu Alanyaspor, echipa de pe 4. Deci sunt tot felul de evenimente interesante care se întâmplă acolo. Și dat fiind că meciurile se joacă, nu știu, pe la 3, 4, 2 jumate, sunt ușor de urmărit de către toată lumea. Nu știu, eu zic că Fenerbahce își va schimba foarte mult stilul de joc, fiindcă ei oricum aveau un contraatac foarte fain, dar va avea un plus valoare, asta este clar. Va avea acel rege, știi, la care se treacă toate baloanele și așa mai departe. Ce vreau să menționez este, înainte de a zice de chestia asta, vreau neapărat să spun că, da, într-adevăr, chiar urmăriți Liga Turcă, deci foarte sincer, mi se pare că Liga Turcă, în momentul acesta Super League, a devenit mult, ceea ce practic mi-aș fi dorit să ajungă în Liga 1. Mi se pare o ligă în care toată lumea poate să investească, se fac transferuri pe bani mulți, sunt echipe cu tradiții, se respectă acele tradiții, sunt derbiuri, lumea este nebunită de fotbal, cum este și la noi în România, doar că la noi s-a venit un geniu și a întrerupt investițiile străine și a băgat regulile cu sub 21, sub 18 și alte prostii din astea și a stricat practic farme cu distracția și așa mai departe. Și Super League acum se află, din câte văd din această statistică, a 7-a ligă, din punct de vedere al valorii, luând în considerare că primele 5 ligi nu te poți atinge de ele. După asta discutăm de Eredivisie și Superliga din Spania, NOS, din Portugalia, care sunt academii de talente, practic, nu ai cum să te compari cu ele, și după asta vine Liga Turciei. Mie mi se pare un transfer excepțional de bun, atât pentru Özil cât și pentru Fenerbahce. Mi se pare că Fenerbahce, dacă face și al doilea transfer pe care sper totuși că o să se întâmple, dacă acum nu s-a putut măcar în vară, adică să-l aducă pe Eden Hazard, aș vrea să văd cum ar arăta o echipă cu Özil, cu Hazard la creație, într-o ligă foarte înceată ca a Turciei, unde efectiv nu o să-i deranjeze nimeni. Da, va fi viol. Da. Și fix fotbal din ăla de mingicăreală și aruncat în careu și cu picioare. Da. Turcia și un Yarmolenko care din ce în ce mai mult mi se pare că va fi un transfer real și mi se pare că va aduce un plus foarte interesant la echipa aceasta lui Fenerbahce, care până acum chiar a arătat sezonul ăsta că joacă bine fotbal. Chit că este o ligă inferioară și că nu are foarte multă competiție, tot e de apreciat cât de bine se țin pe poziții. Da, într-adevăr, acum pe Ben sunt destul de rigid și ar avea nevoie de cineva. Exact. Plus viteză. Exact. Da. Acum, continuăm cu Turcia, ce să evidențiem? Dan Petrescu, pe Șumudică, transferurile făcute din România, Petrescu a decis pe exact același sistem pe care tot îl menționai și tu, să aducă o concurență pe post lui Alibek acolo. Da. Ceea ce ar părea puțin ciudat la început, fiindcă ai primul meci ca să urci peste linia de retrogradare, îți dă 2 goluri Alibek și tu îi aduci concurență pe post. E ceva ciudat la prima vedere, dar eu cred că va da roade. Și eu zic același lucru. Cât despre echipa lui Șumudică, te uiți la nume așa la Rizespor și spui că
face vreo minune, dar nu cred că va fi o minune neapărat, fiindcă are și un lot foarte interesant. Nu știu acum să spun, dar uitați-vă pilotul celor de la Rise Sport și o să vedeți că și Mudica are cu ce lucra. Nu e chiar... Sunt tot felul de jucători veniți din străinătate și interesanți, așa, nume cunoscute. Da, Șumudică nu este un antrenor slab, ca și nume din echipa lui, din ce știu eu, cel mai important este Loic Remy, care a venit de la Lille sub formă de împrumut, care a fost la Chelsea, este un talent excepțional și în Liga Turcă este excepțional de bun, și Djokovic de la CFR, care până la urmă le-a dus mijlocul celor de la CFR o perioadă foarte lungă de timp și din câte țin eu minte este unul dintre cei mai bine cotați mijlocași centrali din Liga 1 din FIFA. Chiar din estul Europei. Chiar din estul Europei am putea spune, adică a avut niște prestații excepțional de bune. Deci echipa arată foarte bine și acum vom vedea ce și cum. Dar da, chiar e de urmărit Liga Turcă. Și dacă pur și simplu vreți să încercați ceva nou, să vedeți un alt fel de fotbal, dacă vă e dor de Liga 1 din 2010, campionatul Turciei e locul în care să vă uitați. Exact, este comparația perfectă. Da. Și eu zic cu acest lucru vom încheia episodul. Exact. A fost un episod în care noi ne-am simțit foarte bine și foarte lejer. Exact ceea ce am vrut să facem de la început. Asta am arătat acum, o discuție foarte lejeră despre fotbal și sper să continuăm tot așa pe teme cât mai interesante. Zicea Armand de Liga 1, chiar vom face și un episod despre Liga 1. Acum ne puteți urmări și pe YouTube, Goluri în Fotbal, pe Spotify, bineînțeles, Apple Music, tot ce mai pe vreți. toate aplicațiile care au și acceptă podcast. Da. Vă mulțumim că ne-ați ascultat și sperăm că v-am umplut atât timpul Cât și golurile din fotbal.